creierul și inima. Supărați din calea afară, ea pe el și el pe ea, au decis să-și spună oful la o ceașcă de cafea. Ia ascultă, visătoare-o, ciuruit-o care ești. Îmi mai dai emoții multe? Nu te temi că ai să o sfeclești? Ia te uită în oglindă, nu ai loc nepeticit. Ești urâtă precum foamea, nu te saturi de iubit? Cât îmi mai ignori cuvântul și pretinzi că nu mă auzi? Iar te faci că bate vântul? E momentul să-mi răspunzi. Geniule, mărite Einstein, luminate înțelept, eu fiind în partea stângă, stau cam prost cu drumul drept. Da și tu o dai în bară cu deșteptăciunea ta. Ia mai lasă-mă în pace. De azi eu sunt șefa mea. Și îmi spui că sunt urâtă? Asta chiar m-a indignat. Uite-te un pic la tine, parcă ai fi un constipat. Ești nasol precum e setea, ești chiar simplu și banal. N-ai nici formă, nici culoare. Dai poftă de scandal. Gata, s-a încheiat ședința. Eu n-am vreme de pierdut. Ia, plătește tu cafeaua, că tot ești mai priceput. Eu mă duc să-mi cat iubirea. De-o găsesc, m-am vindecat. Și ți arăt eu frumusețe, fii rai tu de luminat.